Fabio Vasile! Infaci de actore! Muscuciune! Cine-i fă? Cine-i Gheorghiță ăsta? Cine ăsta? Našu pore Costa? Anche Vasile? Našu po? Kseri se nadpis tipo, to je ček. Išlo je stalo vedi. Koš greš, u? Ma, aj noroc. Tipota. O poezii. Statul nostru dacă nu spune. Fútbol, joleacă și până nu vezi ceva. Bine, nu te duci la duci pe Mihale acasă. Tot știu asta, nu știi? Cu Mihale aici. Hai cu asta. Cu asta, da. Ce cheamă? Cu Cardino? Ești până afară. Ei! Cum își chema? Cardino! Nu, chiar. Costi! Ca să că e frumos să faci genul de acolo. Scrie tot nu. Costelene, hai, ziceți și să spună. Nu răspunde și el îmi spune asta înțelegi de Ce nimeni. poți să mă niște? Ce faci cu lui? Ah, che dice che lo vedi? Che ne la prendo, dai. Dai, sei a